Bună dimineața, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu YouTube, Drumul spre 50. Fetele, bine ați venit, Olivia și Pușa, pentru un nou podcast. Mulțumesc pentru mesajele voastre, mulțumesc că mă urmăriți și ascultați și îmi trimiteți mesaje frumoase. Azi o să vorbim despre... este o discuție liberă. Dinții la vedere. Dinții la vedere. Așa, motoul Kingei. Așa. Dinții la vedere, dragii mei. Tot așa, fucsia, pink, combinațiile culorilor vii, culorile anului în care vedem viața în roz. Despre ce vorbim, fetelor? Experiența noastră în capo, motivația noastră, mesajele noastre către voi, despre antrenamentele noastre. Cum vă simțiți azi? Dimineața? Se dăm cuvântul. Dar întotdeauna foarte bine când suntem împreună. Mulțumesc frumos, tu, Olivia. Eu zic că foarte bine și acea fucsie de care pomenește culoarea anului, iată că ne va însoți și de ziua Kingei. Vrem să facem un eveniment mai deosebit și iată că ne urmărește această culoare. Am făcut o abatere scurtă de la galben și negru, care sunt culorile capo. Noastre, da. Am zis că de data asta mai rupem puțin monotonia și intrăm și pe modă, ca să completăm imaginea pe care vrem să o dăm. Putem să combinăm galben cu fucsia. Și negru cu fucsia. Da, și negru cu fucsia. Să facem un trend nou. Yeah. Oricum, motivația noastră, motivația voastră, că acum vreau să vorbim despre voi, ca fete de 3 ani, de 4 ani ne cunoaștem și vreau să vorbim despre cum vă simțiți pe ghete, cum v-a schimbat viața, cum vă vede lumea, ce întrebări vă pun când vă întâlniți pe stradă, pentru că noi am fost la foarte multe emisiuni. Am fost la Răzvan Decidane, am fost la ProTV, la Antena. După ce am intrat în Cartea Recordurilor, am fost în presă, deci toată lumea ne știe capo. Te pupăm, Alin. Alin a fost la un podcast în care am vorbit despre colaborarea noastră și pe partea ce face el în capo. Azi vreau să discutăm despre voi. Cum vă simțiți? Tu, Pușa, în câteva cuvinte, ce faci azi după ce terminăm podcastul de dimineața? Unde te duci? Cum poți să ajungi tu de 3 sau de 5 ori la antrenamente? Pentru că este un lucru foarte important ca să motivăm generația noastră să nu vină cu scuzele că nu am timp, că sunt ocupată, că copii, că distanța. Cum reușești tu să ajungi la antrenamente și cum reușești ca să convingi pe toți care te urmăresc și vin la antrenamente, cum reușești să convingi în 2 secunde ca să facă sport? Dacă vrei, poți. Și dacă chiar crezi în ce faci și îți place ce faci, poți. Și poți să te și organizezi. Și apropo de asta, chiar aș vrea să și punctez un lucru. Înainte de a ne întâlni și de a intra în capo și a forma noi echipa capo, eu am făcut sport mulți ani înainte, dar în ultima perioadă am devenit o workaholică și s-a și văzut. M-am expandat, ca să vorbesc frumos, și într-adevăr, așa cum multă lume spune, nu aveam timp. Dar asta a fost o scuză sau chiar ai avut timp? N-am avut timp, dar era și o scuză. Pentru că dacă vrei să-ți organizezi, dacă vrei cu adevărat, îți poți organiza timpul de așa manieră încât să introduci. Dar ție ce-ți trebuia mișcarea. să fie motivația asta să vii? Să găsesc o formă de mișcare și o echipă care să mă motiveze și să mă atragă. Să-mi placă ce fac. Și chiar Kangoo Jump pot să spun că a devenit sportul meu preferat. Stai, în primul rând, și ești și medic în echipa noastră, pentru că toți cei care vin prima oară la antrenamente, ești totdeauna acolo, tu ești care oricine, orice probleme de sănătate are, vine la tine, vorbești cu ei, consultație face-to-face înainte de oră. Hai să vorbim acum și cu Olivia. Olivia e pe scenă și
e cu echipa și predă pe scenă la antrenamentul Capo ABC, la antrenamentele începătoare sau senior training și povestește-ne tu cum vezi pe Pușa de acolo. Pe Pușa? Da, Dar acum să vorbim despre pe Pușa. mine. Păi stai, că nu e corect. Păi pune-o pe Pușa prima dată să vorbească despre mine și pe aia vorbesc și eu despre Pușa. Ok, Că eu atunci deja continuăm. am mintea mea ce să Da, spun deja despre știi, Pușa, dar ok. nu vreau să suflu. Bine? Atunci continuăm cu Pușa. Da. Deci tu cum vezi pe Olivia pe scenă? Tu de când cunoști pe Olivia? Oho. Aș spune din secolul trecut, dar mai bine nu. Da, este din secolul trecut. Exact. Da, de mult. Erați și prietene, Ani de erați liceu, și din liceu, colege. După aceea. Da, prietene bune. Și cum vezi pe scenă pe doamna profesor? Deci un motor care generează sparkling, de scântei și o voie bună și o motivație pentru toate fetele extraordinară. Și pentru băieți. Și pentru băieți. Și pentru că ieri doamna care a fost prima oară, Da, blondă. 40 mai și ceva subțirică, de ani, a venit la mine și m-a întrebat, dar câți ani are doamna doctor? Pentru că ea s-a oprit de mai multe A ori. fost prima dată pe A fost prima oară, dar m-a întrebat când pot să ajung la performanța doamnei doctor. Și am zis să faci din 2019, mai mult de 2 ani predai deja, nu? De 2 ani, da. Și practic m-am ținut de partea asta de când, cu pandemia, atunci m-am automotivat să nu întrerupem, fiindcă și acum cum o văd eu pe Pușa, eu pe Pușa o văd foarte bine în echipă. Noi suntem, așa într-o manieră complementară, nu putem unii fără alții. Că atunci când unul are un pic de greutate, vine cea și de umărul. Când ei greu, o sprijin eu, când mie mi-e greu, mă sprijină ea și asta este reciproc și cu Kingo, că și ei uneori este greu, nu poate nici ea să spună că nu, dar avem niște provocări care de fapt ne fac și mai puternici. Cum văd eu, întotdeauna reflexia mea în ceea ce se întâmplă în jurul meu, eu fiind monitorul, că așa cumva sunt un monitor acolo și în momentul în care ai contactul cu Pușa, deja știu că totul este în regulă. Când avem o situație, o grupă musculară pe care vrem să lucrăm mai mult, discut cu Pușa, după care îi prezint exercițiul Kingei, îi prezint exercițiul lui Alin, care astăzi este la meci de basket, de aceea este absent și am zis că venim pe partea feminină astăzi. Da? E foarte importantă această conlucrare, deci îl simți pe cel de lângă tine foarte hotărât și foarte puternic, solid. Da? Avem momentele noastre, într-adevăr, și plus de asta, noi vrem să mergem din ce în ce mai performant. Și cum avem șansa să avem în echipă oameni care cunosc toate detaliile de os, de articulație, de musculatură, de tendon, de utilizarea grupelor musculare. O avem pe Kingo care armonizează mișcarea, da? Noi propunem mișcări pentru anumite categorii și sunt martori cei care vin la antrenamentele pe care eu le efectuez, sunt de altă intensitate decât ale Kingei și este evident și nici nu am nici cea mai mică și nu avem pretenția asta. Tocmai de la bun început am încercat să dozăm, să ne adaptăm la cel din fața noastră. Kingo merge pe performanță, asta este o categorie superioară, pe cei care deja se mișcă foarte bine, o categorie pe care de mijloc. voi le pregătiți. Da, și cea de pregătire, cum ar veni, suntem noi. Deci iată cum mergem etapizat, nu mergem pe performanță din prima prezentare, că cu siguranță majoritatea ar spune mi-ajunge, gata, mă duc. Nu. Mergem progresiv, învățăm mișcările de bază, învățăm coordonarea, învățăm simetria în mișcări care trebuie să existe întotdeauna în comunicare permanentă. Altfel nu avem cum. Kingo mă mai ceartă din când în când, spune, mai trage un pic, mai bagă 2 minute de sărituri, mai bagă 5 minute de alergare. Păi le bag, dar întotdeauna așa cum văd că echipa lucrează. Foarte interesant, foarte frumos. Oricum voi sunteți cei care îmi spuneți toți cei care, participanții care vin cu diferite probleme de sănătate și voi recomandați mișcările și le pregătiți, pentru că ce facem la prima fază e ca o kinetoterapie, nu știu cum să le numim. E kinetoterapie pe pentru că au probleme cu spatele, cu genunchii, articulații, obezitate, diabet, cardio, iar pas cu pas
voi introduceți, voi pregătiți Sensibilizăm. fizic, musculatura, dar și mentalitatea, pentru că voi două, la vârsta voastră, stând în primul rând, motivați toate generațiile, de la copii până la 100 de ani, toți sunt uimiți de performanța voastră când vă văd în primele rânduri. Deci este ceva care eu personal mă mândresc cu voi, eu sunt extrem de fericită că m-am întâlnit cu voi și toți cei care mă întreabă de voi de 4 ani, pentru că mulți spun eu nu pot să fac, nu am timp să fac, sunt bătrână, deci nu există așa ceva. Aici avem pe Olivia și pe Pușa care aș vrea acum să povestiți despre cum a început Pușa, să mai motivăm, să mai adăugăm niște sfaturi pentru cei care ne ascultă după o vârstă. De ce vin scuzele că după o vârstă nu e... Motivez cu vârsta. De fapt, Da, de ce? Pentru că marea majoritate se complace în zona de confort. E frumos la căldurică, pe canapea, la televizor, cu un snack sau ceva de ciugulit lângă, cu pisica în brațe și foarte plăcut. Dar trebuie să știți că dacă rămâneți în zona de confort, involuați. Fizic și nu numai. Da? Și atunci cel mai bine ar fi să acceptați provocarea și să vă mișcați. Să ieșiți din zona de confort, să încercați. Urcați-vă pe ghete și încercați. Pe toți cei care vă uitați acum, chiar vă lansez o provocare. Încercați. Challenge. Un challenge, de exemplu. Da? Da, încercați. Înainte de a vorbi, eu trebuie să vă fac o mărturisire. În urmă cu mai mulți ani, înainte de a ne întâlni noi, la cabinet am avut câteva paciente care aveau probleme cu coloana și care înainte au practicat Kangoo Jump. Și recunosc, când fac mea culpa, recunosc, le-am contraindicat să mai practice Kangoo Jump. Categoric. Până n-ai știut despre ce este vorba. Așa, deci am păcătuit, neștiind, practic am vorbit, am dat sfaturi, fără să știu exact ce înseamnă Kangoo Jump. Așa probabil că foarte multă lume și foarte mulți dintre colegii mei o fac. Și înainte de a vorbi, v-aș sfătui să încercați. Să încercați și după asta dacă vă convingeți, după asta puteți să dați sfaturi. Asta am făcut și eu. Recunosc că am greșit. După ce am văzut și din experiența personală și, mă rog, studiind de fapt efectele acestui sport, pot să vă spun că este un sport extrem de complex și recomand în totalitate Kangoo Jump. Ce frumos! Da. Mulțumesc! Eu aș face o completare. Nu, zona de confort este clar, evident, fiecare o avem. Trebuie să respectăm și pe într-adevăr sunt momente în care simți că ești obosit. Da, ok, îți dai termenul de odihnă, dar cu un flash din ăsta luminos. După o oră de odihnă știu că mă duc să fac un antrenament. Așa cum noi suntem aici și promovăm și credem în acest sport pe ghete, am primit o replică de la o doamnă între 55-60 de ani care mi-a spus: voi săriți pe ghete, eu acasă fac nu știu câte sute de abdomene, mers pe bandă și am zis foarte bine. Este o variantă capo, da? Exercițiile pe care noi le promovăm, Kangoo, care iarăși este excepțional, un alt nivel, da? E ok. Dacă găsiți altă variantă de mișcare, de stat în aer liber, de meditat în aer liber, de plimbat într-o plimbare ușor, este formidabil. De multe ori eu am și șansa să interacționez cu foarte multe persoane obeze între ele, care îmi spun: atâta de greu mi este să alerg. Nu trebuie să alergi. Pornește într-un pas voios.
Da, pas voios, tineresc, da? Progresiv. După care, pe măsură ce îți permite și te poți adapta, poți să mergi la o alergare ușoară, pe măsură de resetare a formelor și de readaptare la un stil de viață sănătos. De multe ori am fost întrebată, păi uite-te la mine cât sunt, 120 de kilograme, se rupe gheata sub mine. Nu e adevărat. Gheata aia nu se rupe. Gheata este adaptată pentru tine. Doar că tu trebuie să știi, să-ți fie o gheată pe care ți-o recomandă specialistul și în orice fel de gheată, da? Este adaptată pe greutatea ta și pe mărimea piciorului. Îți dă confort, îți dă siguranța. De pe ghete nu cazi. Noi nu mergem cu alcoolul noi pe ghete. Poate dacă ar fi între noi care ar și bea alcool, atunci poate că s-ar întâmpla, dar nu-i cazul. Sportul este cu totul și cu totul altceva. Deci pe acest sport nu se cade de pe ghete. O persoană mi-a spus săptămâna trecută, așa când vă văd, am frica aia permanentă. Nu trebuie să ai niciun fel de frică. Ele sunt de un design atât de frumos făcut și atât de sigur, în care nu știu ce ar trebui să se întâmple ca să cazi. Nu cazi de pe ghete. Totul este foarte bine, mai ales că este coordonarea aia, mai ales că noi suntem aproape de cei care fac sport. Între puține echipe de orice fel de sport sunt și medicii care întotdeauna, cel puțin un medic care stă la antrenament și face alături de ceilalți. Asta este amprenta noastră și pe grup, pe echipa cu care lucrăm. Și ca și monitor, și ca și participant, și eu participant când ne monitorizează Kinga. Deci noi avem un rol foarte activ, dinamic. Noi nu stăm și ne căinăm pe margine, că știi deja la peste 60 de ani ce să mai fac eu. Ba, faci. Nici nu vă opriți. Deci voi sunteți care nici nu vă opriți. Nici nu vă puteți imagina ce reversibilă este schimbarea noastră atunci când o vrei. Exact. Deci de la forme incredibile. Și aici puteți intra pe site-ul nostru, pe Capo Sănătate pe Ghete, sunt niște imagini extraordinare. Imagini care nu sunt trucate, nu sunt făcute pe computer, pe Photoshop, nu sunt cu chirurgie estetică, nu. Este mișcare care deja este gândită și supusă celui care poate să o facă. Este o dietă extrem de ușoară, fiindcă promovăm în primul rând hidratarea. Nu mergem să spunem mai mult decât atât. Fiecare își cunoaște și vede că pe măsură ce se reformatează, își dă curaj să mai renunțe puțin la dulce, să mai renunțe puțin la pâine, dar asta așa e o remodelare holistică, aș spune eu. Da, holistică. Fiindcă noi, eu colorată la păr, pușa colorată la păr, noi am intrat cu altă culoare în acest program, dar am avut din ăștia care designer de așa, designer vestimentari și o să mai oameni buni, mai femeilor. Ia, schimbați-vă puțin spectrul de culori pe care îl purtați. Nu mai fiți fixate pe una sau pe două culori. Dați drumul la culoare în păr, dați drumul la culoare pe față, la haine, diversificați-le. Eu vă îmbrac, ne-am îmbrăcat, am făcut photoshooting. E extraordinar. E chiar mă simt bine numai când mă gândesc în spate de unde am pornit și ce pași frumoși am putut face. Și nu numai noi de aici. Avem zeci de persoane, eu cred că cel puțin 100 de femei care au peste 30 de ani, care deja sunt sub amprenta noastră a lui Capo. Poate vi se pare puțin, mie mi se pare extraordinar. Ăsta e primul val. Primul val face al doilea val. Fiindcă cel care deja e modelat va spune mai către comunitate, către prieteni, către familie, uite-te ce am reușit. Apropo de timp, avem participante în aceste programe care la 3 dimineața se scoală, merg și stau și lucrează 12 ore și vin la ora 7 până la 8 la ghete. Deci nu există nicio scuză. Exact. Pentru mine este o categorie, sunt două doamne excepționale care distrug toate motivațiile false că n-ai timp. Ai timp. Sparg toate tiparele. Absolut. Cu niște rezultate excepționale și cu o viață ordonată. Ordonată în care deja setat de 3 ori au aceste antrenamente pe săptămână. Aici vreau să explic pentru cei care ne ascultă prima oară și încă n-au încercat ghetele, pentru că foarte mulți, dacă se uită pe YouTube, pe Facebook, oriunde, și văd exerciții complicate, trebuie să știți că avem mai multe programe, Kango Power, Kango Dance, Discovery, Bootcamp, Kango Kick and Punch, care sunt exerciții bazate pe aerobic, pe niște exerciții sau coregrafii, dar ce facem noi e
înainte să nască programele de power, pentru că ghetele au fost inventate de un doctor canadian, Gregory Leckham, iar pentru mine toate programele, cariera mea, că am fost în mai multe țări, am instruit foarte mulți instructori, deci programele power sunt foarte frumoase, dar trebuie să faci corect exercițiile. Și sunt foarte mulți care se uită pe internet și văd, din păcate, nu zic instructor, pentru că se mai găsesc ghete false pe internet cu care sunt orașe unde, din păcate, fac fără licență, cu ghete necorespunzătoare și ne strică munca care facem corect. Eu, înainte să vă cunosc, am avut probleme foarte, foarte mari cu ghete contrafăcute și cu instructori care n-au luat în serios, adică n-au avut diplomă. Acum e ca și cum voi vorbiți despre medicină și nu aveți diplomă. Deci nu merge, pentru că acum vedeți, e important să faci exercițiile corecte, să fii atent la mișcări, la ghete, să fie adaptat pe kilograme. Deci este foarte important. Eu la cât sport, cât am sărit în 16 ani, ar trebui să fiu handicapată. Deci așa mă caracterizez ca cei care se uită la noi să înțeleagă că eu nu o oră, 2 ore. Când am avut cursul la sfârșitul săptămânii, pentru că un curs de formare câteodată durează și o săptămână. Deci zilnic vorbeam 8 ore în timp ce săream. Deci și exerciții, și vorbit, și așa mai departe. Nu este ușor, dar trebuie să înveți să dozezi respirația, să știi muzica, foarte, foarte multe lucruri pe care cei care se uită cred că e ușor. Să știți că nu e ușor. Trebuie să înveți ca să devii un instructor, ca să totdeauna spun că sunt cei care termină în academia mea, sunt și medici, pentru că ne ocupăm de clienți. Noi suntem responsabili pentru sănătatea fiecarei persoane care intră la noi în oră. Iar eu, înainte să vă cunosc, am avut un an în care a fost foarte, foarte greu, pentru că n-am știut ce să fac cu cei care nu iau în serios. Și cei care iau ghete contrafăcute și rup arcurile și shell-ul și după aia comentează despre Congo Jumps. Am zis, nu este ok, pentru că ar trebui desfințat și schiul. Câte accidente se întâmplă la schi? Dacă nu schiezi corect, dacă nu faci încălzire pe schi, tot așa, poți să ai probleme de genunchi, operații și așa mai departe. Mă gândeam, oare cum o să dovedesc eu pentru toți cei care nu poate să trăiască fără Congo Jumps, fără ghete, cum aș putea să dovedesc beneficiile? Iar prin studiul nostru în 2019 a reieșit că dacă faci corect exercițiile, dacă faci un program bine pus la punct, poți să ai rezultate extraordinare. Și dacă te ții de el. Și dacă te ții de el și mi-ați îndeplinit un vis în care am putut să mă întorc la medicul care a inventat, pentru că totdeauna am spus, eu nu pot să fac Congo Power până la 100 de ani. Trebuie să fac altceva ce corespunde cu vârsta mea, pentru că eu acum trebuie să motivez generația mea. Nu pot să fac coreografii complicate, nu pot să să ridic pulsul până la cer, nu pot să fac 20.000 de pași, dar trebuie să mă adaptez și trebuie să fac ceva în care mă mențin în formă, în care mă simt bine, în care mă încarc cu energie și am reușit împreună să facem un program extraordinar care diferă de Congo Power. Totdeauna explic pentru cei care sunt interesați, instructori, participanți și viitori instructori care sunt interesați de programele noastre. În curând o să lansăm și cartea
despre Studiu Capo și manualele. Instructorii noștri așteaptă cu drag ca să introducă în sălile lor programele noastre, ne urmăresc cu drag și sunteți pentru toți cei care sunt în echipa mea, mii de persoane pot să zic, pentru că Europa, America, peste tot aveți urmăritori, aveți feedback-uri așa de frumoase încât n-am cuvinte să vă mulțumesc că mi-ați dat un program în care pot să duc până la 100 de ani, în care deja noi am dovedit, am făcut 4 programe deja. Avem Capo, Sănătate pe ghete, avem Capo ABC, Metamorfoza, Fest Metamorfoză, deci urmează să mai avem Senior Training în care Olivia e coordonatoarea și așteaptă programele tale, deci trebuie să le notăm ce facem, cum facem, prin ce metodă construim. Este pe partea medicală, este foarte important ca voi să predați partea medicală. Eu rămân pe partea practică, dar împreună noi 4 am făcut ca generațiile noastre, dar și generațiile mai tinere, before 50 să fie motivați și să aștepte programele noastre Capo. Dacă aveți un mesaj, dacă aveți ceva să transmiteți pentru cei care ne ascultă și stau pe canapea, cum a zis Pușa, și spun, ce ușor e pentru fete. Da, e ușor, pentru că pentru noi deja e un stil de viață. Eu n-aș putea să trăiesc fără să-mi pun ghetele în picioare și azi am avut o zi foarte grea, dar după 3 minute deja ascultând muzica și văzând fețele oamenilor în fața mea, coordonarea și euforia în sală, mi-ați dat o energie în care am uitat tot stresul cotidian. Da. Mulțumesc. Pușa. Fetelor. Eu, din nou, vă lansez provocarea. Vă rog, încercați Kangoo Job înainte de a vorbi despre experiență. După asta putem să discutăm. Da, și scrieți-ne mesaje la podcast despre ce am discutat, ce părere aveți despre tot ce am discutat și dacă mai aveți întrebări, o să vă răspundem. Eu aș spune că dacă printre voi sunt câțiva care au visat să danseze și noaptea în somn, au făcut regii de mișcări, ce am făcut eu 10 de ani, așa, fără să știu ce urmează, și la un moment dat m-am găsit pe ghete și făcând exact ceea ce visam înainte 10 de ani. Deci pentru mine este un alt vis, așa cum a fost al Kingei, este un vis împlinit. Mai mult decât atât, vă arătăm toate modelele de femei și de vârstă și de forme care pot face acest lucru. În general, când vezi o femeie de silueta ei, clar, categoric spui, nici mă apuc de ea, că niciodată nu o să ajung acolo. Uitați-vă că sunt și alte modele. Modelul meu, modelul Pușei, avem câteva modele de se pot foarte frumos adapta, remodela, reseta, fără niciun pic de efort deosebit. Este mentalitatea, este dragul de a face mișcare, dragul de tine însuți, în primul rând, respectul față de tine. Da? Deci avem modele diferite. Nu trebuie să mergem pe 90, 60, 90, că nu ăsta este interesul nostru. Este să introducem sănătate și o calitate a vieții deosebită. Ne vedem și peste 10 ani. Ce ziceți? Eu zic că da. Veniți cu mine? Yes! Clar. Deci, ne vedem peste 10 ani ca să vă povestim ce s-a întâmplat cu noi, cu mine, după 50 de ani, ce programe și ce evenimente o să lansăm în viitor. Eu mulțumesc fetelor că ați fost azi alături de mine în drumul meu spre 50. Vă doresc o zi frumoasă. Dragilor, vă pupăm și vă dorim o zi frumoasă și veniți pe ghete să încercați programele noastre.